Bună ziua și bine v-am regăsit la o ediție specială a Educastului DBH, o ediție în care vom vorbi despre un subiect care ne place nouă foarte mult, despre cărți, bineînțeles. Și alături de noi am astăzi două persoane foarte speciale care, veți afla, aduc mult mai aproape de micii cititori și de părinți, bineînțeles, adică și cititorii mai mari, cărțile voastre preferate. Și am alături de mine doi dintre traducătorii cu care lucrăm foarte intens la cărțile pe care le avem pe editura de pe h.ro. Doamna Aliona Bivolaru, bună de ziua! Mă bucur să vă vedem și așa, nu doar pe coperta cărții, și pe domnul Daniel Voicea. Bună ziua! Bună ziua, mulțumesc pentru invitație. Ne-am întâlnit acum cu o ocazie așa specială, pentru că este Ziua Europeană a Limbilor și ne bucurăm să sărbătorim acest lucru, mai ales că noi promovăm diversitatea și prin proiectele pe care le derulăm. Unul dintre acestea, unul care ne este foarte drag, cel legat de literatura europeană legată de prevenția bullyingului. Așa că astăzi vom vorbi în special despre aceste cărți și despre cum a fost să le traduceți în, într-un interval destul de lung, pentru că e un proiect mare. Și așa că o să încep cu dumneavoastră, doamna Vivolaru, să vă întreb care este cartea preferată din proiect care v-a plăcut cel mai mult și de ce? Uh, În cadrul proiectului sau, mă rog, pentru DPH am tradus 4 cărți. Toate sunt speciale pentru că sunt cărți pentru copii și cărțile pentru copii sunt, prin esență, sunt foarte speciale și interesante. Nu știu dacă am o carte preferată, dar pot să spun care este cartea preferată a fetiței mele, care are 10 ani. A citit pe nerăsuflate această carte, Vindecăm prin fapte bune, și 2 zile mi-a spus: mami, vreau să fac fapte bune. Exact ca în carte, s-a suprapus peste personaje și deși aici este vorba despre copii de la grupa mare de grădiniță, nu contează vârsta, a contat mesajul, se pare. S-a identificat foarte bine cu acești copii. Și vrea să facă fapte bune și mă întreba exact ca în carte, aceasta este o faptă bună, dar dacă duc farfuria de la masă la chiuvetă este o faptă bună, dar vreau și eu să fac fapte bune. A fost foarte drăguț. Deci în această carte se vorbește despre cum ne vindecăm prin fapte bune și cât de frumos este să le facem prin diferite întâmplări povestite foarte amuzante, prin prisma ochilor copiilor și a părinților, care erau foarte uimiți de comportamentul copiilor. Da, noi știm că avea un motiv ascuns, vreau să se întoarcă doamna educatoare, exact. Da, asta era ideea. S-a îmbolnăvit educatoarea preferată și li s-a spus că se va întoarce doar dacă vor fi foarte buni și cuminți și vor face numai fapte bune. Nu știu exact cine, cred că o altă educatoare le-a spus și atunci toți copiii au încercat timp de foarte mult timp să facă fapte bune. Evident că a fost foarte amuzant. Chiar în carte se descrie cum toate bătrânelele de pe stradă, toate doamnele în vârstă, evitau deja pe fetița, mă rog, respectivă, pentru că tot vrea să le treacă strada, tot vrea să intervină, să ajute. Spunea mama, foarte intrigată, toate bătrânelele mă evită pentru că, să zicem, Maia mă pune să le ajut. Nu mai vreau să treacă strada, chiar atât de mult. Și faptele acestea bune trebuie să oprească la un moment dat, Da, să nu facem împotriva voinței celorlalți. Amuzant. Foarte amuzantă. Recunosc că este și una dintre cărțile mele preferate, pentru că unul dintre personaje este Diana și așa că m-am identificat acolo. Daniel, vin către tine. Știu că în acest proiect ai tradus o singură carte din limba franceză, însă noi avem o colaborare îndelungată și pe proiectul despre educație pentru mediu, dar ne oprim la Elefantul Blând și vreau să te întreb care a fost povestioara preferată, pentru că e o culegere de povești. Asta este o culegere de 7 povestioare care se referă la învățarea valorilor esențiale în viață.
Acestea fiind, practic, blândețea, încrederea, curajul de a fi fidel, adevărul, iertarea, generozitatea, răbdarea, din câte mă amintesc eu. Și povestea preferată, ca să spun așa, este prima, se numește chiar Prințesa și Elefantul sau Cum blândețea deschide inimile, care este vorba evident despre un prinț, despre o prințesă și un trubadur care se îndrăgostește de prințesă. Și ca orice poveste, trebuie să apară o probă. Prințesa vorbea mai puțin sau spre deloc, să spunem, și atunci trubadurul a scris prietenilor săi regi din alte părți să îi trimită un animal de companie. După mai multe încercări, un păun, un cocor, niște găini, s-a ajuns până la urmă la un elefant, care nu era un elefant obișnuit, să spunem, și a reușit să o facă pe prințesă să se deschidă și să poată comunica și cu trubadurul și cu restul oamenilor. Ceea ce era mai interesant în povestea respectivă era practic contrastul dintre mărimea elefantului și blândețea de care dădea dovadă. Până la urmă, trubadurul a fost cel care a rezolvat misterul, ca să spun așa, dându seama că trompa și urechile lui mare erau făcute special pentru ascultare, ca să spun mai pe scurt. Înțeleg. Este o cărticică foarte apreciată de părinți și de copii deopotrivă, mai ales că este și superb ilustrată și ne place foarte mult acest lucru. Acum că am intrat un pic în subiect, vreau să vă întreb despre marele subiect care ține sub aceeași umbrelă toate cărțile, indiferent de limba din care au fost traduse, și anume anti-bullying-ul, adică această temă mare. Noi ne dorim prin cele 23 de cărți ce vor fi publicate în total în proiect, să oferim instrumente părinților, dar și profesorilor, cadrelor didactice și chiar copiilor de a preveni bullying-ul, de a găsi modalități prin care să spună stop sau prin care să fie mai blânzi cu ceilalți. Cum ați văzut aceste cărți? Cum vi s-au părut? Credeți că sunt ceva ce lipsea de pe piață, care completează oferta de carte de pe piața românească? Cum le vedeți voi? Pot să... Sim. În primul rând, nu sunt niște cărți comerciale, adică nu sunt cărți de duzină, sunt foarte frumos ilustrate, iar poveștile sunt făcute pentru copii și nu numai pentru copii. Ideea mi se pare foarte bună și chiar mă bucur că am participat la acest proiect. Desigur, de la vârste fragede, copiii trebuie să învețe niște valori pe care să le aplice apoi tot restul vieții. Adică în loc să apeleze la violență, de exemplu, pot să apeleze la alte lucruri care ajută mai mult la comunicare dintre oameni și la relațiile dintre ei. Tu ai tradus din proiectul pentru mediu și Respirus, una dintre cărțile preferate ale copilului meu, care mi-am amintit, mi-am amintit acum apropo de ce spunea Aliona mai devreme, că deși fetița are 10 ani, îi place foarte mult o carte pentru copii mai mici. Așa este și Respirus, care a devenit cartea preferată a copilului meu, care are tot 10 ani și a plăcut foarte mult. Care cumva îmi spune că cărțile acestea sunt universale, indiferent de vârstă, le poți citi și la o vârstă mai mare și la o vârstă mai mică și ai acolo o părticică ce-ți atinge sufletul. Aș vrea să mă completez, Aliona, dacă poți, mai ales că ai această experiență direct cu consumatorul final, ca să spunem așa. Exact. Mă inspiră foarte tare. Acum este la cartea aceasta, Incredibile aventuri ale lui Andrei, de Ivan Andruseac. Este un autor ucrainean foarte cunoscut și mi se pare că se potrivește mănușă în acest proiect anti-bullying. Pentru că vorbește despre un băiețel din clasa a 5-a, care are și o soră mai mică, care este un fel de tocilar, aș putea spune. Este tocilarul clasei și nu prea este plăcut de nimeni. Adică nu e plăcut de băieții care joacă fotbal, acei băieți populari din clasă, care nu prea știu carte, dar sunt de altfel populari, cum știm bine. Și
el, deși nu se dezice de știință, îi place știința foarte mult, îmi place cunoașterea, școala, totuși ar vrea și el să aibă prieteni mai mulți. Și toată această carte de aproape 200, de 173 de pagini, ne povestește întâmplările, iarăși, foarte amuzante prin care trece și cum reușește să-și facă prieteni în clasa a 5-a. Anastasia, fetița mea, este undeva pe la pagina, nu știu, 60, deci a început, e undeva la un sfert de carte și îmi spune păreri. În fiecare seară îmi tot povestește. Mami, da, aici e o neconcordanță puțin, dar de ce are 10 ani, 11 ani, în clasa 5-a, face ea calcul, da, de fapt așa e bine, e 10 ani, poate să fie în clasa 5-a, e la gimnaziu, nu e puțin cam mic, dar de ce nu are prieteni, dar de ce nu face și îmi completează, îmi dă adică cartea are o influență directă asupra cititorului pentru că stârnește niște întrebări în mintea copilului și aici intervine rolul nostru de a explica de fapt și de a vorbi și este un punct de plecare într-o discuție cu un copil pentru a explica anumite lucruri din viață, inclusiv despre bullying. De ce, dacă e un copil deștept, noi să-l excludem? Nu pare interesant, e prea plictisitor, dar poate are ceva de oferit. Haideți să dăm o șansă, să nu judecăm o carte după copertă, cum zic eu, și să nu judecăm un om după, nu știu, înfățișare sau doar după o simplă discuție scurtă. E o carte minunată și vă recomand din tot sufletul. Mie mi-a plăcut, este preferata mea pentru că este foarte amuzantă. Vă spun că râdeam în hohote și nu știau ai mei de ce râd când traduceam. Și ziceam, lăsați că o să citiți cartea și o să vedeți că încerc să găsesc inspirația, să redau aceste momente amuzante prin traducere. Este vorba, să vă spun așa, vă dau un mic hint, este Andrei, aude de la bunica sa că dacă porți un ou sub braț timp de 7 zile, de acolo va ieși un duh care îți va îndeplini toate dorințele. Și evident, care era dorința lui? Era să fie primit în echipa de fotbal. Dar era o condiție, bineînțeles, să nu scoți niciun cuvânt timp de 7 zile. Și cum să facă acest lucru un copil de 10 ani care merge la școală și care are și părinți? Vă las să descoperiți cum face Andrei să tacă, să fie mut la ore și cu părinții timp de 7 zile. Mi s-a părut foarte interesant, dar aici e și o problemă de mentalitate și de, nu știu, de anumite repere culturale în cultura ucraineană sau credințe populare din Ucraina legat de acest ou, care e ultimul ou ouat de o găină, cel mai mic, ultimul. Găina nu mai ouă după aceea, o perioadă sau poate deloc. Ideea este că este unul foarte mic și acel ultim ou, chiar așa se numește ultimul cumva în ucraineană, are aceste puteri magice, dacă sunt îndeplinite anumite condiții. Am vorbit cam mult, îmi cer scuze, dar sunt pasionată de cărți și de tot ce ține de acest proiect. Dacă voi sunteți entuziasmați, e clar că e un lucru bun, așa că ne bucură atunci când vorbiți mult, că înseamnă că și cărțile își ating scopul, și anume de a fi atractive și cu care copiii se pot identifica, că până la urmă despre asta este vorba. Cred că așa alegem și noi cărțile ca adulți, plecând de la subiecte cu care ne putem identifica sau cu care putem relaționa într-un fel sau altul. Dar pentru că am vorbit de cultura ucraineană, să vă întreb dacă ați găsit în cărțile traduse o expresie sau ceva ciudat care a fost mai greu de integrat în traducerea în limba română. Și aici, practic, contează foarte mult maestria traducătorului. Intuiția și cât de mult stai să te gândești. Recunosc că am momente în care îmi sună în cap o expresie și mă gândesc la ea câte o zi întreagă sau poate și mai mult. Am o expresie interesantă legată de sensul este de a păcăli. Și în ucraineană se spune când vrei să păcălești pe cineva sau când păcălești pe cineva, este că și acel cineva își dă seama că este în curs de a fi păcălit,
că îi învârte niște macaroane în jurul urechii. Vă dați seama că nu puteam să traduc a învârti macaroane în jurul urechii, n-are niciun sens, nicio... M-am gândit a fi dus cu preșul, dar părea prea colocvial și nu prea era frumos pentru o carte de copii. Și atunci mi-a venit ideea cu gogoșile, a vinde gogoși și era din același domeniu alimentar, să zic, cumva se lega gogoși și macaroane, e cât de cât acolo, pe undeva. Deci mi s-a părut potrivit și era o chestie drăguță cu a vinde gogoși. Da, sună interesant cu macaroanele în jurul urechii, recunosc. Daniel, ai un exemplu și tu? E adevărat că ni se pare mai exotică limba ucraineană, că sunt mai puțini care înțelegem, dar sunt sigură că și limba franceză are multe astfel Da, de... limba franceză, într-adevăr, pare foarte, foarte ușoară, foarte simplă, dar când ne apucăm, ne vine să ne lăsăm câteodată, dar nu facem asta. Da, în cazul Prințesei și Elefantului, de exemplu, carte care face parte din proiectul anti-bullying, culmea a fost o carte la care eu n-am avut probleme, adică s-a tradus foarte ușor, ceea ce e aproape unicat din toate cărțile pe care le-am făcut eu până acum. În schimb, am avut probleme cu traducerea numelor. De exemplu, exista o povestioară numită Papiot la Marmot, care erau două personaje, în franceză erau Lignote Beinot. M-am chinuit multă vreme să dau ceva care să sune bine în română. Până la urmă am ajuns la Zvăpăiata și Neastâmpărata. Sunt două marmote care n-au ascultat de regele lor, s-au rătăcit noaptea, în sfârșit au ajuns înapoi în locașul respectiv pentru hibernare, doar că a venit primăvara și n-au mai apucat să doarmă. Dar, într-adevăr, partea cu numele ridică provocări din când în când. Și, bineînțeles, sunt tot felul de expresii care, puse într-un anumit context, par să nu facă prize, ca să spun așa. Da, ne chinuim până ne iese. O versiune care să poată fi citită, în primul rând, de copii, pentru că pentru ei sunt cărțile, și apoi și de adulți, de ce nu? Ai, nu știu, vreo expresie favorită în franceză care ți-ai dori să existe și în limba română? Da, o expresie favorită este și un cântec celebru, se numește La vie en rose. Și făcea parte chiar și într-o povestioară, nu mai știu exact din care acum, dar era tot în cartea cu elefantul, era morala poveștii la un moment dat. Cred că ne-am dorit cu toții să putem spune sau să ne imersăm așa în conceptul de La vie en rose, așa că da, într-adevăr ar suna bine și o variantă românească. Dacă tot am vorbit despre partea aceasta de expresii, de uite cât de dificil este să înțelegem care e treaba cu macaroana în jurul urechii, o să rămână cu mine ceva timp această expresie. Așa. Ce părere aveți despre rolul inteligenței artificiale integrate în munca aceasta de editare a cărților, de traducere, pentru că există așa o mare dezbatere despre AI-ul care poate scrie cărți pentru copii, care poate ilustra, care poate face foarte multe lucruri, nu mai zic de partea aceasta de traducere. Dacă îmi permiteți, e un subiect foarte interesant, după părerea mea. Și aș vrea să mă refer în general la traducere. Bine, întâi vă dau răspunsul exact pentru traducerea cu ajutorul AI-ului pentru literatura pentru copii. Aș putea spune că, în general, nu se poate traduce și AI-ul în niciun caz nu poate traduce momentan sau nu știu cât timp literatură, nu literatură pentru copii. Cu atât mai mult literatură pentru copii. La literatura pentru copii contează foarte mult tonul, tonalitatea, jocul de cuvinte, imaginile, cum prezinți anumite lucruri, până și aceste, ziceți, numele personajelor, cum a spus colegul meu Daniel, contează foarte mult. O traducere trebuie să curgă, să nu se oprească, atunci când e citit să fie lină de la un capăt la celălalt, să aibă o melodie. Deci păstrezi exact muzicalitatea pe Exact. care a creat-o autorul. În plus, sunt foarte multe, nu știu, mici strofe sau anumite trimiteri
pe care iarăși trebuie să le interpretăm noi ca traducători în calitate de mediatori culturali. Pentru că asta este un traducător, de fapt, este un mediator, o punte între culturi. Și atunci AI-ul ar traduce cum s-ar pricepe el. Uneori motamo, alteori cu siguranță nu ar păstra mare lucru sau nu ar ști să facă, nu știe să producă emoție, de fapt. Ori în literatura pentru copii trebuie să produci emoție. Și în general, literatura produce emoție, nu? Este o formă de artă până la urmă. Eu nu cred că AI-ul va putea în următorii 20 de ani să facă acest lucru. Nu știu cum va evolua lumea peste 20 de ani, dar sunt ferm convinsă că următorii 20 nu va putea. Ferm convinsă. El omoară jocul de cuvinte, efectiv. Deci dacă poate traduce sensul, dar de fapt nu și sufletul traducerii. Nu Asta poate este crea părerea. nici contextul cultural și emoțional de la care a pornit subiectul respectiv cel mai... Da, cu siguranță. Poate este bun pentru texte standardizate, pentru documente tehnice, pentru, nu știu, instrucțiuni de utilizare a unui aparat. Nu contest, dar și acolo trebuie verificat foarte bine, pentru că dacă greșește ceva, s-ar putea să avem mari probleme. Daniel, ce părere ai tu despre subiectul Da, acesta? sunt de acord cu ce a spus colega. Și pentru mine literatura înseamnă practic suflet pus în cuvinte. Altfel spus, prin scrierile respective se creează și se menține un contact emoțional între autor, traducător, redactor, corector și, nu în ultima instanță, cititor, indiferent de vârsta lui. Deci e practic un dialog al sufletelor, ceva ce inteligența artificială, oricât de performantă ar deveni prin perfecționarea trucurilor psihologice pe care le folosește, nu va reuși niciodată să le realizeze. Atâta vreme cât există elementul uman implicat în tehnologia care evoluează azi cu viteza luminii, omenirea mai are o șansă. Dacă acest element va dispărea și totul va fi automatizat, e posibil ca inteligența artificială să devină cel mai mare bully din câte au existat vreodată. Așadar, eu zic că trebuie să păstrăm și contactul uman și traducătorul uman până una alta. Mă bucur foarte mult că ai făcut aceste referințe și că ai amintit de echipa, de fapt, din spatele unei cărți, pentru că puțină lume se gândește mai departe de cel care scrie și cel care ilustrează cartea, dar, într-adevăr, uite cât de important este să putem aduce acea atmosferă din ceea ce a gândit autorul într-o altă țară, într-un alt colț de lume, într-o cu totul altă cultură. Uite că Ucraina nu e atât de departe, dar totuși importanța ultimului ou nu o știam și nu știam că este atât de importantă în Ucraina. Dar iată că granițele parcă se estompează cu ajutorul vostru, al traducătorilor, iar eu mă bucur că am purtat această conversație. Ne onorează faptul că sunteți în continuare atât de dedicați în a aduce, în special copiilor, această culoare și această tandrețe care se transmite prin literatura pentru copii. Așadar, eu vă mulțumesc foarte mult și, ce să zic, vă urez cât mai multe cărți traduse și să aducem copiilor cât mai multă bucurie prin intermediul cărților. Și eu vă mulțumesc. Aș vrea să vă mulțumesc în mod special că ați ales 4 autori ucraineni. E foarte important să înțelegem cultura și prin ochii scriitorilor ucraineni, mai ales că ei chiar, în general, piața ucraineană de literatură pentru copii este diversă. Sunt foarte mulți autori buni, cărți minunate. În special acum, deși nu se referă neapărat aceste cărți traduse la un context special pe care l-au acum, cărțile care apar în acest moment sunt niște cărți speciale. Eu cred că provin dintr-o dorință de a explica copiilor cât de important este să fii bun, să ierți, să înțelegi anumite lucruri spuse cu cuvinte care să îi ajute să înțeleagă ce înseamnă despărțirea, frica, trauma și cât de important este să păstrezi speranța. Așa că vă mulțumesc foarte mult pentru această oportunitate. Traducătorii, dacă traducerile din franceză au o tradiție îndelungată în România, traducerile din ucraineană poate abia acum încep să fie cunoscute
și pentru noi este foarte important, pentru că astfel, cum am spus, este o punte către alte lumi, către alte culturi, deși aproape, totuși și de neînțeles uneori. Așa Și este. prin aceste cărți ne ajută să devenim, să ajungem să fim mai aproape unii cu alții. Vă mulțumim! Așa este. Și eu vă mulțumesc mult. Daniel, dacă vrei să mai Mulțumim mult. adaugi ceva. Da, păi vă mulțumesc pentru pentru șansele pe care mi le-ați oferit de prin 2018, cred că colaborăm noi, pentru cele 55 de traduceri făcute până acum. Și, într-adevăr, româna și franceza sunt înrudite de pe la 48 încoace și sunt sigur că putem să mai aducem multe titluri care să bucure și copiii și părinții deopotrivă. Așa este. Aproape sau departe, poate la nivel cultural sau geografic, indiferent cum ar fi, noi ne bucurăm că putem crea punți între copii din toată lumea și între cititori din toată lumea, cu ajutorul vostru, lucru care ne onorează că ne sunteți alături. Vă mulțumesc încă o dată și la mulți ani de Ziua Europeană a Limbilor! Vă Mulțumim, la mulți ani! ani!